Rămâne capul de sfânt. Și am să iau A plus B la a doua. Face A pătrat plus B A plus B pătrat. Triunghiul Pascal ne ajută. A plus B totul la a treia face C. A la a treia plus 3A pătrat B plus 3A B pătrat plus B la a treia. Și se poate continua. A plus B totul la a patra. Am făcut la treia. A la a patra plus 4 A la a treia B plus 6 6 A la 2, B la 2, plus 4. Este o simetrie, observați. 1, 4, și au urcat până la 6 și coboară. 4, A, B la 3, și B la 4. Și se poate continua. Ei, hai să vedem acum A. A le-aș da exact aici. Plus și minus. Corect. Da? Ca să nu mai schimbă la asta. Ei bine, când zici de 2 primul la 2, fiind cu minus, aici e minusul. Că la pătrat, primul la pătrat și al doilea la pătrat, minusul la pătrat l-aș pus. Când merg aici, țin cont că e minusul aici. Și de 3 ori prima parte la pătrat pe mulțim cu al doilea cu minus, aici apar minus. Și la B la 3. Și la B la 3, că e minusul la minus, da? La B la 2 nu mai apare minusul, pentru că e minusul la pătrat l-aș pus. Asta ar fi formula. Hai să vedem și aici. Pune și minus. Pun minusul și aici. Acum. Și vom avea minus 4. B-ul îl văd minus. B la 3 îl văd minus. Și la 2. Da. Și aia. Da. Bun. Dar să refacem și pe asta. A la a doua minus B la a doua. A la a doua minus B la a doua. A minus B până la a plus B. A la a treia minus B la a treia. Tot cu A minus B începe. A minus B pe lângă? A la a doua plus A B plus B la a doua. Deci este exact ca aici A-ul descrește și B-ul ajunge. Dar nu avem coeficienți. E unul, unul peste tot. Vreți să vă convingeți? O faceți acasă. Cum înțiți? A la a patra minus B la a doua. Da? Egal tot cu A minus B în ce? Pe lângă A. Adică, pe lângă A la a treia. Așa. Minus A la a treia plus 3 la a doua B. Cum am minus? Nu are 3 aici. Nici 2 n-am avut aici. Îi A la a doua B. Plus deci A-ul descrește și B-ul vine și ajută. Da? Și vine A-ul la câte A? A la a și B la a B la a doua. Că suma lor trebuie să facă 3, mă. 1 și 2, 3. 2 și 1, 3. Te atent, că ai tu A la 4. De ce se începe cu A la 3? Ai un A minus B în față și acum se începe de la A la a treia, că numai A cu A la a treia fac A la a patra. Și la a doua paranteză, doar trebuie să fie la puterea a treia. Și de acum, suma exponențelor de aici trebuie să facă 3. 3. Da? Și de aceea, A la a doua B, A, B la a doua și plus B la a treia. Maria, A la a cincea minus B la a cincea. Egal cu A minus B pe lângă. A la a patra. Așa. A la 3 B. Da. Plus A la 2 B la 2. Corect. Plus A la A B la 3. Așa. Și plus B la 3. Corect. Și ați înțeles și la 6 și la 7. Totul merge foarte bine. Dar A la A 2 plus B la 2. N-are. Deci, aia asta rămâne așa. Dar A la a treia plus B la a treia. Nu. Asta are. A plus B. Deci, pe lângă A pătrat, minus A B. Da. Plus B pătrat.
Deci, la putere mare nu am descompunere. A la patra plus B la patra, așa e viața. N-am ce face. A la cincea plus B la cincea, nu are. Are. A plus B. Nu mai la putere limpare. Nu mai la putere limpare. A plus B pe lângă A la minus A la treia plus A la a doua pe la a doua minus B la A, B la a treia și plus B la a vă convingeți dacă mulțiți și așa mai departe. Astea sunt formulele care trebuie să îi țineți minte. Dar trebuie și demonstrate. Le puteți când vă aflați în situații delicate, când vă amintiți formula, mai bine... O paranteză, când vă paranteză, imediat. Sigur, mulțumesc paranteză, vezi dacă îți dă dezvoltat acela. Nu o poți folosi fără să te sigură pe ea. Subiectul 3. Sau stai și blocat și zici, nu știu formula, ce fac? Mă descurc. Deci, subiectul al treilea roman. Așa. Da. Subiectul 3 în cerință. Este. Subiectul 3. În figura alăturată este reprezentat schematic un parc dreptunghiular tăiat de două alei. Nici un dreptunghi. Cum e dreptunghiular? Deci problema 1, nu că este două probleme de regulă. Un dreptunghi. Deci, da. În ipoteză... Am un dreptunghi. A, A, B, M, C, D... Nu, A, M, T, A, M, T, F. Asta. Așa. A, N, T și F. Începând de sus. A, N, T, F. Deci este un dreptunghi. Da. Un dreptunghiular tăiat de două alei. Îl face mai mare, da? Da, că vrea tăiat de alei. A. A. Nu, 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 de sus. A, A, nu, A, nu, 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 la dreapta, când jos și pune partea aceea. Zice așa, tăiat de două alei, A, N, A, N, A, N, și-o pe vreo 5, în pădă de spune, A, N, A, N, A, N, 58, vreo 5 metri, A, F, 40 de metri, A, D, 22 de metri. BM, BM, egal cu DE. BN. BM, BM, egal cu DE. Egal cu 1,5 metri. Îmi cere mai întâi. Pe lume de bucură. Așa, da. Face figura. Dar vezi, asta o fac eu. Deci aici e așa. Două. Două. Zice două alea. Da. Da, haideți să ne facem cu roșu.
sau punem ce în interior, ce și tu în interior, cum am pus și el, cum vreți, o să vadă alei mai bine, cum vreți. Da, deci cere la primul punct, calculați perimetrul parcului. Amic. Perimetrul parcului. A, N, T, F. Dreptul. A, N, T, F. A, N, T, F. Da, semnul întrebării. Pe altul 5. Așa, P, calculați suprafața ocupată de cele două alei. Suprafața aleilor. Area alei. Ce? Calculați area parcului AMTF. Area parcului. AMTF. Ce? Area? Lui AMTF. AMTF. Așa. Și mai avem de aleile se acoperă cu dale din piatră. Dacă un metru pătrat de pavaj costă 60 de lei, un metru pătrat egal 60 de lei, aflați ce sumă este necesară pentru cumpărarea dalelor. Zice da. Că pe alei sunt dale. Am înțeles. O să mai citim ăla, de bine. Da. Ia să vedem. Perimetrul. Păi, de două ori cu N plus, de două ori a N, că îl avem așa. Deci perimetrul A e de face de două ori ană, nu? Dacă ană e dat. Și a fui dat. Și a fui dat. Și a fost de două ori a fost, dar el a zis pătă. Și de două ori a e, că l-a dat. Deci de două ori a e și plus de două ori a fost. Că l-a dat. Și a doi pe lângă, hai să facem. Și el este crescut cu un card acolo, nu? Da. Și este egal mai departe cu 2 pe lângă an 58,5 plus 40, da? Da. 40. Și egal cu 2 pe lângă 98,5 și egal cu 0, 18, 19, 17. 17, 17. 8, 2, 16, 16, 17, da? 19. 18, 19. 197 de metri. Alea aleelor. Da. Suprafața ocupată de cele două alei. Aleele, cu de-aia, cu galben și cu roșu. Deci, suprafața aleelor. Ceva încă o dată de zi, pe G, F. Da, ele se gale toate acolo. Ca să știți din figură vechi. Dacă trebuie, fiecare e comunie. Da. La A, B, C, D. Astea toate, ca dimensiuni, sunt peste. Da, A, B, C, D, F, G, F. Păi, două pătrate acolo, cum plăcătorie. Așa, A, B, C, D. Da. Și e F, E, F, G, H, da? Da, și două pătrate. Am înțeles. A fost egală cu 2 E plus 2 ori F. A fost egală cu 2 E plus 2 ori F. A? F. F. Egală cu 2 E. 2 E. Plus 2 ori A, D sau E, F. Că-s bucurietele, da? Îl aflăm pe E, F de acolo. La nu avem? Îl avem pe A, D, cum o zis ea, și bine. Ne trebuie de E, nu? Da. Dar de E o avem. Da, A-D-U. A-D-U. Cât este? Și știi și aia. Bun, și cât de atunci? Și vreau să-l aflu pe E-F. Ca să-l aflu pe H-C, că-ți comuniente. Și merg să-l aflu. A-F este egal cu 40, rezultă că E-F este egal cu 40. Deci zicem A-F egal cu? 40. Rezultă că F. F, da. Și 2 ori F plus D E este egal cu, mai bine așa. 2 F plus D E. Este egal cu 40. Așa. Cum știm că D E este 1,5. D E. La
Crezută că... Cum e făcut? E egal cu? E ceva, e egal cu cine. 31,5 pe 2. Egal cu 38,5 supra 2, da? Și egal cu 19,25. 19,25. Deci am aflat BK, am aflat MQ, am aflat HC, am aflat... Înseamnă că nu se egale, că AD era 22. Unde scrie? Avem AD 22 de metri. AD. A, a scris AT acolo și era AD. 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 Aia, pe atunci a zis că doar o treabă aici. Facem altfel, de două, AD plus DE plus F e egal cu 40, avem AD, avem DE, la fel pe F. Deci, practic, să avem F, da? Bun, dar le schimbăm tot acum. Bine. Păi, minunat. Știm pe tot AF, nu? Da. Deci AF e egal cu cine? Cu AD, care e 22. AF. Egal cu AD, care e 22. Hai să scriu la acest, da? Deci egal cu 22 plus 1,5 plus F pe care nu știm, nu? Da, A îl știm, e 40. E 40, da, așa, plus F e 40 minus 22 minus 1,5 40 minus 22 minus 1,5, da? Da. Minus 23,5. Și egal cu 16,5. 16,5. Bun. Rezultă că HC egal cu 16,5. HC egal cu RB. Da. HC egal cu? RB. RB și egal cu? RB. Cu RB. Și egal cu 16,5. 16,5. Ne ducem, știm că BC egal cu MQ și egal cu AD, adică 22. Da. B. Am zis BC, A, D, E. BC egal cu AD, așa. Cu MQ și egal cu 22. Hai să spunem figură, ce să ne chinuim așa cu profesor. AD e 22. A, D, 22. Hai bine, nu urcă figura. Lasă. Lasă-mă că nu încărcă nimic. Uite ce ne chinuim acolo. Așa. Perdem timp. Bun, da? Da, deci AD e 22. 22. Am găsit DE. DE ne-o dat pe ei, 1,5. 1,5. Dar să punem numai ce am găsit noi. Așa. F 16,5. 1,5. F 16,5. Se vede că-s paralele și-s egal. Sigur. Ce rost are să mai spunem? 6. Da. Toate la fel. Așa. Acum am avut. Aici e 22, nu? 1,5. Tot 22 și asta. Da, mai se vre. G, V e 1,5. G. G. Gâvâie este 1,5. Da. Asta de aici. Era de aici, tot 1,5. Ce trebuie să facem la față? Fem aia aerică. Da. Ne ducem într-un G, F, T, dreptunghic. G? F, T. Ca să-l aflăm pe... Ne mai trebuie să-l aflăm pe G și pe D, G. Ne ducem într-un G, Miruna. Nu poți spune că ar fi tot dreptunghiul ăsta așa? A, mi-e mai da, 1,5. Da, știu de o lățime. Deci toată asta o știam. Cât? O secundă, 1,5 și aia este aia asta. 58,5 e toată aia. Care e dreptunghi acolo. Da, dar și care știi care e H, care e JS? Toată aia merg nouă, e la comun. Deci doar că până la urmă. Și domnul o să-i trebuiască cât e RS fix, cât e... O să vedem, acum facem aia alergică. Păi de ce să muncim la urmă? Păi tocmai nu muncim. Păi bine. Dar stai o secundă, nu-i vine, nu-ți vine așa foarte sigur? Păi da. Toată alea asta mare. Muncim la urmă aici și să fie. Și plus alea până aici și plus asta. Alea până aici, da. Da. Deci, hai să zicem. Alea alergă. Alea. Alea. A. Alei. Alei. Da, egal. Alei. Egal cu? 1,5 ori. 1,5 ori. 58,5. 58,5 și egal plus, cu? Plus. Așa. Pleacă. Plus. Plus. 22,5. 22. Asta, da? 22. Da. Ori 1,5. Nu, 16,5 ori. 16,5 ori. 16,5 ori.
Facem niște mulțime acolo. Da, să facă niște sorpresiuni. Și apoi calculați area 4. ALTF. Area... Da, vedem aici calculul ca să-l finalizăm. Deci 1,5. Dar ce să-l faci tu? 1,5 ori 58,5 plus 22 ori 15, nu? Da. Nu, 22,5. Așa, plus 16,5 ori 1,5. Ori 1,5, 144,5. Final, da? Da. 144,5 metri pătrați pe suprafața aleilor. Și acum... Aria 4. 2340 de metri pătrați, da. Bun, și la D, zice că avem suprafața aleilor, nu? Zice că aleile se acoperă cu dare. Dacă un metru pătrat de papaj costă 60 de lei, cât costă? 4,5 ori 60. Deci... Punem dare pe alei. Am înțeles. Și... Da. Și dar noi am aflat. Aria aleilor am aflat. Este 144,5. Da, un 6. Deci, 60. Deci preț egal cu 144,5. 8670 de lei. Schematic o fântână să facă în piatră. Așa. Și dă A, B, C, D, A, prim, B, prim, C, prim, D, prim, este o prismă dreaptă cu baza pătratului A, B, C, D. În fântână se introduce un bazin sub formă de piramidă patrulateră regulată cu baza A, B, C, D și vârful punctul O, centrul bazei A, prim, B, prim, C, prim, D, prim. Să știi, B, B, prim, și AB, tangenta unghiului bielucere, format de planele, așa, câți hectolitri de apă în capul bazinului reprezentat de piramidă. Vă dau sigura mai bine, nu? Da, da, o să vă desemnez de... Da, da, vă fac imediat. Da, da. Deci este vorba de o fântână sub formă de prismă, nu? Nu zice că piatră se facă. Da. Acum, vecin, vecin. Și acum, aici aducem centrul. Și un interbe cu o prim, tot cântat. Îmi fac o culoare? Da, da. Interbe cu o prim. De cu o prim. Domnul Sărăi, nu uniți dumneavoastră pe care faceți cu curvă. De cu o prim, ce cu o prim și am cu o prim. Așa. Toate cu o prim. Deci,
Asta o fi așa ca să creezi imaginea. Da, ca să creezi imaginea, da. Și? Și A cu A prim, tot punctat. A cu? A prim, tot punctat. A cu A prim. Vedeți că eu am pus-o punctat cu albă. Da, lăsați așa. Lăsați așa. Așa. Deci, practic, vârful piramidei este aici și cu baza este ABCD. Da, păi da. Deci e figura alăturată, reprezintă-se mai cu o fântână săpată în piatră, ABCD, A'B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 '
un bazin sub formă de piramidă parcurgeră regulată, cu baza ABCD și vârful punctul O. Deci O, nu e prim. O. Dar probabil eu greșeam, fiindcă așa prim, B prim, C prim. Da. Centrul bazei, A prim, B prim, C prim, D prim. Se știe, B pe prim egal cu 12. Mă dat în puteza. B pe prim egal 12 metri. Și A, B egal 1 metru. A, B. Egal 1 metru, calculați. 1 metru, da. Da. Să calculăm. A, tangenta unghiului pietru format de planele. OAB, tangenta unghiului format de planele OAB și A prim pe prim ce prim. A prim pe prim ce prim. Un zier. Deci forma de cele două plane. Așa. B. Câți hectolitri de apă câți hectolitri de apă în capul bazinului reprezentat de piramida OABCD. Deci e O acolo. Câți hectolitri de apă în capul bazinului reprezentat de piramida OABCD? Din volumului OABCD în hectolitri. În hectolitri, da? Da. Hectolitri. Haideți. Asta este. Faceți un exemplu. Da? Să vedem. Perpendicularele. Da. Pe dreapta comună, fiecare în planele respective, da. Nu? Fiecare în planul respectiv. A prim, pe prim, ce prim, putem să le ducem în planul A prim, pe prim, ce prim, de prim. Ca să aibă punctul O prim comun, O prim comun, în care le ducem. Așa. Păi nu, da. Aș vrea să mai câștigăm ceva puncte la planul ABO. OAB. La planul OAB nu mă simt confortabil cu doar cu 3 puncte OAB. Deci mi-aș mai dori niște puncte câștigate. Păi, atunci luăm AB paralel cu OR și AB să fie congruent cu OR. Or, AB cu? AB să fie paralel cu OR, care OR... OR, OR, OR duce prin O, da, da, prin punctul O, în planul. În planul care... A prim, deci, pe dreapta AB prim D, să mai arătăm OR. Așa încât AB să fie paralel cu OR și cu OR. Deci, tu îmi spui așa, prin punctul O, să duc o paralelă la AB sau la B prima prim. Da, da. Că AB cu B prima prim sunt paralele, da? Da. Și ducem această paralelă și îndată am o paralelă asta, să zicem, E-M-E. Da? E. E notată aici cu E-F. Da? E-F paralelă cu... A-P-P-P. Ei,
fiindcă am de-a face cu o dreaptă paralel cu o dreaptă din plan, ea este situată în planul care? OAB. Planul OAB. Da, deci latura comună e fâie. Latura comună cu planul de jos este fâie. Și în clipa asta, am mai câștigat un punct ieri pe B prin C prim, din planul de jos. Și cum B era și în planul ăsta, B, C prin C prim, iată că intersecția planului... Da, B, C, C. Deci intersecția planului B, C, O, cu fața B, C, B prin C prim, este B, E. B, C, O. Deci, B, A, B, O, da. E de fapt acum planul A, A, F, E, e F, da? A, B, A, E, F. Da. Corect. Și acum, puneți și pe A cu F, da? Da. Și latura comună e F. Exact. Latura comună trebuie să două perpendiculare din fiecare plan. Deci latura comună este? E, F. E, F. De pe latura comună trebuie să ducem două perpendiculare din fiecare plan. Până într-un plan și până încercăm. Ducem fie unul perpendicular pe C prim de prim. Deci punctul pe care l-ai văzut tu pe dreapta comună din ei era, da. O ar fi cel interesant. Da. Și de ce am? Ducem unul pe ei de prim ce prim. Ducem prin o paralelă, așa. Dați tu la pe ei de aici. Sau pe ei am două căsurile. Bun. Și da. Deci e bine aici? Bună. Aici. Bună, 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 poate la fie la tot aici. Așa, și... Așa. Și în planul la BF, ducem o perpendiculară din B pe A prim B prim. Pe tot din nou. Adică pe B prim. Deci, Miruna, ca să vedem unghiul viitor. E tot din nou, nu? Păi, dar tot din nou trebuie. Păi, am dus acum o... perpendiculară pe dreapta comună în planul de jos. Da. Uite, mi-am prins pe da. Și de ce un plan bufuie? Acolo, pe abur, ducem acum. La mijlocul abur. Asta e. Deci așa stă perpendiculară PEIF. Păi asta ziceam, nu-i BB prim, adică congruentul cu aia. Ce e BB prim? BB prim e congruentul cu latura care duce. Da. Și nu trebuie, mi-e întrebie... Când mi-e acolo. Da, dar mi-e întrebie pe EIF. Tot de acolo se sunt cu vizitii BB. Pe dreapta comună, a celor două plane, în punctul 8 că ți le-ai ales, ai dus o paralelă în planul de jos. O perpendiculară. Și o perpendiculară. Și o altă perpendiculară, tot pe dreapta EIF, în planul B, E, F, A. Am, a zonă de acolo, cu mână, cu mână. Și nu, o să fie perpendiculară. Da. Mână, cum va fi perpendiculară? Și mai este o oră. Corect. Și acum, hai să rog să punem cu... Albastru. Da, da. Deci, hai să vedem triunghiul acela care ne interesează foarte mult. Mână, mână. Mână, mână. Mână, mână. Mă, o, nu, la noi. Mă, o, nu este unde e. Pietru, da. Asta. Da, da. Cred că e din 60. Cred, să vedem. Păi chiar e. Dacă l-am localizat, acum trebuie să muncim. Să vedem tangentul acestui unghi. Nu, o, nu sau nu. Nu, o, nu tot cu X. Mă? O. O. Cu X. Mă, nu, e 2X. Mă, nu. E 2X. De ce? Pentru că mâna e congruent cu BB prim. A dat la prismă dreptunghiulară. Da. Deci BB prim nu e congruent cu C prim. Nu. Ne întoarcem ce avem în problemă. A, bun. BB prim este 12. Deci mâna este de 12. Da. A, B. Mâna e de 12. Păi e BB prim. Da? E BB prim. Iar AB... E 1. AB e 1 jumătate. NO este jumătatea. Că dacă AB e 1... NO e 0 pentru 5. Deci baza este un pătrat. Corect, da. Și B, NO este 1, 0 pentru 5. Exact. Concentră, pur și simplu.
Deci, în triunghiul, hai să zicem, în triunghiul mână-nă-o, spune tangenta de unghiul. De unghiul e mână. Este valoarea tangentă. Da. Nu spunem aici nimic. Nu spunem valoarea numărul respectiv. Da. Volumul e la ABCD. O, A, B. O, A, B, C, D. E ca un dar. Adică un piramidal. E PH. E piramidă. Patra teră. Așa. Și cea mai dubit? A, da. Are bază, îl mulțumesc pe trei. Are bază, e pătratul acela. La pătrat. Unul la pătrat. Unul la pătrat. Ori înălțimea. Unul. Ori înălțimea. Ori înălțimea. 12. 12. Pe trei. Așa, pe trei. Supra. 4. Ce frumos. 4. 4 ce? Că vrea metri cu centimetri. A metri. Atenție, copii. Metri. Atenție, copii. Egal, metri. Cu câți decimetri? Când faceți scara, uitați-vă dacă e la a treia, e o 1000,
dacă e de 1, 1, 2, 10, lucrați, fraților, păi... Deci, atenție, foarte multă grijă la trup, la calcul. Una, când legătura între capacitate și volum, să faci și un decimetru cub, îi dau un litru. Dar ce înțelegeți voi pentru un decimetru cub? Un cubuleț cu latura de un decimetru, da? Și dacă răstorn acolo un litru de apă, sunt perfect. De aceea un decimetru cub egal cu un litru. Și de aici lucrurile se leagă. La unități de măsură pentru volum din mie, azotul, crește de stres, ne gândim foarte bine, dacă ne ducem jos, vor fi mai mulți, dacă vor ne gândim deasupra, vor fi mai puțini, nu? Gândim întâi și pe aceea de schimburi. Ca să, să fim... Facem... Sinteză. Da. Rezultatul calului scrie sinteza. Rezultatul calului... Deci ecuații. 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 Da, ecuații. Simetrul punctului. În ea. Da. Simetricul unui punct. Da, pătrat, raza cercului scris. Tricul unui punct. Față de origine. Față de originea celor. Față de origine. Și aici ce am vorbit cu Miruna și cu Adi, ce am discutat? Adi, ce am discutat aici? La simetric am punctat foarte exact. Mijlocul segment. Deci mijlocul, asta am spus aici. Mijlocul unui... Coordonatele mijlocului segment. Hai să spunem și mai clar. Coordonatele mijlocului unui segment. Coordonatele mijlocului unui segment. Coordonatele mijlocului segment. Rada cercului înscrisă în pătrat. Rada cercului înscris în pătrat. Trecaiendul regular are laterală. Prisma